Tinerii giurgiuveni care au absolvit în acest an liceul sau facultatea au fost invitați astăzi la bursa locurilor de muncă organizată special pentru ei. Ca de fiecare dată și ediția din acest an s-a desfășurat începând cu ora 9 în incinta unui cunoscut restaurant din municipiu, dar și în orașul Bolintin Vale, la sediul primăriei din localitate. Sunt prezenți peste 40 de agenți economici care oferă aproximativ 300 de locuri de muncă vacante în municipiul Giurgiu, iar în Bolintin Vale sunt oferite aproximativ 50 de locuri de muncă vacante pentru absolvenții instituțiilor de învățământ. Locurile de muncă sunt în diverse domenii, spre exemplu servicii, construcții, confecții și asigurări. Acestea sunt principalele domenii și sunt oferite atât pentru persoanele cu studii medii cât și pentru persoanele cu studii superioare. În grupuri de câte 5-6 absolvenții au intrat cu zâmbetul pe buze la bursă, dar oferta locurilor de muncă nu a fost pe placul lor. În ce domeniu cauți un loc? Ce găsesc? Și ai văzut oferta? Am văzut-o, sunt și bune și mai... Depinde acum despre ce vrem, ce ne dorim. Șofer sau agent de vânzări? De ce ți-ai ales domeniul? Am marcat ca șofer și agent de vânzări, tot timpul socializez cu cineva. Și oferta cum ți se pare, ai găsit? Deocamdată nu mă atrage chiar nimic. Cum ți-a apărut oferta? Ce locuri de muncă ai văzut? Operator, calculator, zidar, dar n-a fost ce vreau eu. Ce vrei tu? Ceva pe domeniul IT, ceva ce se caută acum în prezent, dar... Și operator, calculator, nu te mulțumești? Operator, calculator, mi se pare că e prea... o funcție prea josnică pentru... De cealaltă parte, reprezentanții firmelor spun că tinerii nu sunt dispuși să învețe și că au în vedere joburi care să nu presupună prea mult efort din partea lor. În ce domeniu au oferit locuri? Lucrător comercial, cofetar, patiser, bucătar. Câte posturi aveți? 6. Da. Și până acum s-au prezentat candidați? Vreo 6 persoane, 6 locuri, 6 persoane. Nu prea sunt pregătiți pentru muncă, nu interesează decât lucrător comercial, posturi de șofer. Patiserie, cofetărie, pizzerie, bucătărie. Câte locuri aveți? 20 de locuri. Și ați găsit candidat? Deocamdată am stat de vorbă cu 3 solicitanți, se pare că cel puțin unul va avea șansă. Și că vrea. Așa, cum vi se pare, absolvenții vor să muncească? N-am stat de vorbă decât cu 2 dintre ei, vor, dar ceva foarte ușor. N-am văzut unul care să vină și să spună, dom'le, vreau să învăț. E adevărat, e și foarte devreme încă. Vom avea timp toată ziua să stăm de vorbă cu dumnealor. De regulă vor lucrător comercial, agent de pază. Ceva mai ușor. Poate le e și teamă de a învăța ceva nou. Mulți tineri s-au prezentat la evenimentul de astăzi doar pentru a prelungi viza, condiție obligatorie pentru primirea în continuare a ajutorului de șomaj. Este și cazul acestei domnișoare, care a spus cu sinceritate că scopul ei nu este să se angajeze. Nu caut loc de muncă. Și de ce ai venit aici? Să-mi semnez șomajul. La această bursă au participat 307 absolvenți, 3 dintre ei fiind angajați pe loc, un agent de turism și 2 asistenți manager. Alte 151 de persoane au fost selectate pentru probe de lucru sau interviuri. Absolvenții sau persoanele din celelalte categorii sociale care nu au reușit să-și găsească un loc de muncă au avut ocazia să se înscrie la cursuri de formare profesională organizate de Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Giurgiu.